prezența ta în inimile noastre, pentru cel Sfânt și al cuvântului Tău. Și dă-i de bun, așa cum am cântat, pacea Ta și liniștea Ta să inunde sufletele noastre. Și a tuturor celor ce sunt prezenți, și a tuturor celor ce nu sunt prezenți în această zi sfântă, te rugăm să binecuvântezi în mod deosebit cu cei ce sunt bolnavi și nu au putut să vină aici cu noi. Dorim să binecuvântești și de frații și surorile bătrâni care au luat parte în dorim să binecuvântești și pe copii și tineri și toți împreună, fiind umpluți de prezența Ta și a cuvântului Tău, pe care dorim să ne împărtășești prin fratele pastor. Dorim să binecuvântești și pe dânsul, la mine, pentru ca să-L înțelegem și apoi Duhul Tău cel Sfânt să-L pună în practică în viețile noastre. Îți mulțumim pentru iubirea Ta, pentru favoarea Ta, pentru chemarea Ta care o faci fiecare dintre noi și tuturor oamenilor și îți mulțumim că prin harul Tău putem răspunde chemării Tale de a ne împăca cu Tine, de a lua relație cu Tine pentru mântuirea noastră și a celor din jurul nostru. Îți mulțumim pentru acestea, ne închinăm ție prin numele Lui Iisus în veci. Amin. Te rugăm să folosești Duhul Tău
ajută-ne ca să îți fim mereu recunoscători pentru ceea ce ne dai. În numele Domnului Iisus te-am rugat și îți mulțumim pentru tot. Amin.
Permiteți-mi să vă spun tuturor, bun venit la masa Domnului. E o ocazie deosebită și o sărbătoare multiplă astăzi. Pe lângă faptul că e zi de sabat, pe lângă faptul că suntem într-un local nou, e și întâlnire cu Domnul și Mântuitorul nostru în simbolurile sfinte. Suntem la masa sfântă și aș dori pentru această ocazie să medităm la câteva gânduri pe care le găsim în Evanghelia după Ioan, la capitolul 6, și aș vrea să citesc câteva versete, versetul 38 și apoi de la versetul 48. Căci m-am coborât din cer ca să fac nu voia mea, ci voia celui ce m-a trimis. Eu sunt pâinea vieții. Eu sunt pâinea vie care s-a coborât din cer. Dacă mănâncă cineva din pâinea aceasta, va trăi în veac. Și pâinea pe care o voi da eu este trupul meu, pe care îl voi da pentru viața lumii. La auzul acestor cuvinte, iudeii se certau între ei și ziceau: cum poate omul acesta să ne dea trupul lui să-l mâncăm? Iisus le-a zis: adevărat, adevărat vă spun că dacă nu mâncați trupul Fiului omului și dacă nu beți sângele lui, n-aveți viață în voi înșivă. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viața veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Căci trupul meu este cu adevărat o hrană și sângele meu este cu adevărat o băutură. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu rămâne în mine și eu rămân în el. Și aș vrea să mai citesc câteva versete din Evanghelia după Matei, capitolul 26, versetul 26, 27 și 28. Pe când mâncau ei, Iisus a luat o pâine și după ce a binecuvântat-o, a frânt-o și le-a dat-o ucenicilor zicând: luați, mâncați, acesta este trupul meu. Apoi a luat un pahar și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, l-a dat zicând: beți toți din el, căci acesta este sângele meu, sângele legământului celui nou, care se varsă pentru mulți spre iertarea păcatelor. Gânduri în dreptul cărora iudeii au găsit pricină de cârtire și de potignire. Cum poate omul acesta să ne dea trupul lui să-l mâncăm? Cum poate să ne dea sângele lui să-l bem? E ceva ieșit din comun, e ceva aparte, vorbește lucruri nemai întâlnite, nemai auzite. Domnul Iisus Hristos vorbea în momentul acela simbolic. Și apoi evanghelistul Matei, ați văzut, precizează și arată foarte clar despre ce anume este vorba. Reia exact cuvintele Domnului Iisus Hristos: pâinea aceasta este trupul meu, sângele, mustul acesta este sângele meu. Cum poate pâinea să simbolizeze trupul Domnului Iisus Hristos? V-ați gândit vreodată la acest simbol? V-ați gândit? Sau l-ați luat așa la modul simplist? Da, pâinea de la Sfânta Cină simbolizează trupul Domnului Iisus Hristos. Pâinea acea pascală, pâinea nedospită, pâinea fără aluat, fără ferment. Dar dincolo de ceea ce e pâinea aceea, de felul cum e făcută pâinea aceea, sau pâinea aceasta care e înaintea noastră, cum simbolizează ea trupul Domnului Iisus Hristos? Poate să-l simbolizeze? Aș vrea să mă ajutați. Cum înțelegeți faptul acesta? Ați gândit vreodată să intrați în profunzimea acestui adevăr atât de sublim și de deosebit?
sunt și surori mai tinere, sunt și mai în vârstă. Poate pentru unele e mai dificil să înțeleagă, dar pentru altele care sunt mai în vârstă, poate înțeleg altfel lucrul acesta. Dar v-aș întreba pe toți, ați văzut vreodată cum se face pâinea? Ați văzut? Cum se face pâinea? Cum? E foarte adevărat, dar n-ați luat-o de la început. Iertați-mă. Eu aș vrea lucrurile ca să le înțelegem, să le luăm de la început. Doar atunci înțelegem în mod profund semnificația pe care Domnul Iisus Hristos a prezentat-o. Poate niciodată n-ați gândit la aspectul acesta. Pâinea, știți din ce se face? Din grâu, fraților. Ați văzut bobul de grâu cum e? E frumos, e rotund, e deosebit. Și atunci când grâul e dus la moară, am văzut de foarte multe ori, chiar am fost atent să înțeleg mai bine aspectul acesta. El are tot felul de impurități, dar e o sită prin care trece partea mai mare, anumite paie, pleavă, rămân în sita respectivă, după aceea trece prin alt ciur care face să ajungă bobul curat, acolo unde începe lucrul și nu e simplu. Știți ce se întâmplă cu bobul de grâu? Știți? E zdrobit. Câtă durere, câtă suferință. Da, e multă suferință, e multă durere, ca să fie zdrobit și e nu un pic zdrobit, nu nici vorbă, e zdrobit de tot. E atât de zdrobit, atât de puternic zdrobit, încât devine un fel de pulbere făina, așa fină, deosebită. Să o privești, e minunat, e deosebit. Dar să gândim la acțiunea, la lucrarea prin care trece, fiindcă Domnul Iisus Hristos avea toate aceste aspecte în atenție atunci când a zis: eu sunt pâinea vie care s-a coborât din cer. Și atunci când prezintă simbolul acesta minunat și deosebit al trupului său ca pâinea vie, cât de puternic a fost zdrobit el. Și profetul Isaia, evanghelistul vechi testamental, prezintă în capitolul 53, vă aduceți aminte lucrul acesta, zdrobit pentru păcatele și fără de legile noastre. Da, el a fost zdrobit puternic. Și nu se încheie totul aici, nu. Pentru că urmează un alt proces după aceea, destul de complicat, destul de interesant și destul de dureros. Se amestecă făina cu sare și mă refer nu la pâinea cu aluat, la pâinea pentru Sfânta Cină, cu ulei și se amestecă bine. Poate nu e atât de dureros procesul acesta, dar urmează altul și mai dureros. Știți care? Atunci când e pus la cuptor, la focul încercărilor, al suferințelor. Și gândiți-vă când Iisus Hristos a fost supus acestui foc al încercărilor și loveau din toate părțile în el și îl scuipau și îl înjurau și lovea cu trestia în cap, dar înainte de asta l-a bătut cu biciul roman și trupul lui era sfârtecat în întregime și sângele curgea și roaie pe spatele lui. Câtă durere, câtă suferință în cuptorul acesta
Și Iisus Hristos a fost ars în acest cuptor, a fost, dacă mi-e permis lucrul acesta, a fost copt în acest cuptor ca să fie Mântuitorul nostru, ca să ne ofere mântuirea. Dar nu se încheie totul aici. Și sângele meu, zicea Iisus, și mustul, un simbol al sângelui Domnului Iisus Hristos, un simbol potrivit. V-ați gândit și la acest simbol? O, ce frumos e mustul! Zicea o soră, era bolnavă sărmana, în urmă, nu cu mult timp, când i-am dat Sfânta Cină la domiciliu și îmi zicea, după ce a servit cina spre plecare, frate, zice, a fost bun mustul, dar a fost puțin. Dânsa ar fi vrut mai mult. Știți, nu mai avea judecata chiar. A sesizat ea ceva, că a fost bun, dar ar fi vrut mai mult. A uitat că, de fapt, era la cina Domnului. Dar, dincolo de acest aspect, până când e bun, și aici e un proces. E un proces destul de dureros. Sunt frumoși strugurii, nu e așa că sunt frumoși, sunt și gustoși, dar e strugure, chiar dacă e arătos la un moment dat. Și ciorchinele e extraordinar și boabele pe ciorchine sunt cele mai frumoase, cele mai deosebite, dar urmează procesul prin care trebuie să treacă. Și înainte ca să ajungă must, știți ce se întâmplă? Trebuie zdrobiți. Și e un aparat în care sunt puși și trec prin două role, două valsuri sau cum le spune, și sunt strânși acolo până când, că dacă boabele nu sunt zdrobite bine, mai iese mustul? Nu mai iese mustul. Și sunt zdrobite puternic. Și apoi urmează și aici cuptorul. Că mustul de la Sfânta Cină e pus la cuptor. Știați lucrul acesta? Adică e fiert. Și trebuie să fiarbă. Știți cât? Până când toate impuritățile, toată spuma aceea care o face și cu impuritățile, cu mizeria, o dă afară și e luată frumos, e dată deoparte. E un proces deosebit. Și Mântuitorul făcea aluzie la pâine și la vin. Simboluri extraordinare, simboluri deosebite, care se potrivesc atât de bine cu ceea ce a făcut Domnul Iisus Hristos pentru noi. Cu El pâinea vie, El pâinea vieții. Eram într-o ocazie la Sfânta Cină și biserica respectivă avea 3 prezbiteri. Și unul dintre ei zice, frate, nu voi participa astăzi la cina Domnului. De ce? Păi am niște probleme. Vă întreb, cum e mai bine când ai probleme? Să participi la cina Domnului sau să nu participi? Cum e mai bine? Cum? Mulțumesc! Mă bucur că ați prins răspunsul. Ăsta e răspunsul corect? Sunt probleme, de multe ori avem probleme și nu participăm datorită problemelor la Sfânta Cină. Total greșit! Dați-mi voie să vă spun, e cea mai mare greșeală. Însemnează că l-am respins pe Domnul Iisus Hristos. De dragul problemelor pe care le avem, respingem pe Iisus Hristos din viața noastră.
Și îl respingem odată, îl respingem de 2 ori, îl respingem cine știe de câte ori, pentru că avem probleme. De ce nu rezolvăm problemele? Și am zis fratelui prezbiter, da, ai știut că e cina Domnului? Da, zice, am știut. Dar de ce n-ai rezolvat problemele? Poate am fost prea dur să insist. Da, a fost bine. La care el a strâns din umeri. Păi zic, nu știai că trebuie să-ți rezolvi problemele? A urmat actul umilinței, spălarea picioarelor și imediat ce s-a încheiat actul umilinței, a venit la mine și a zis, frate, particip la Sfânta Cină. Hopa! Cum adică particip la Sfânta Cină? Că înainte nu participa și acum particip. Dar ce s-a întâmplat? Păi zice, am rezolvat problemele. Și era atât de degajat și de ușurat și vă mulțumesc mult, a zis, pentru lecția pe care mi-ați dat-o. Că cine știe cât ar mai fi trebuit, ar mai fi trecut și problemele erau tot nerezolvate. Dar cât durează până rezolvăm problemele? Cât durează, fraților? Cât durează până să întind mâna și să zic, îmi pare rău, te rog, iartă-mă? Știți de ce nu se întâmplă lucrul acesta? Există cineva foarte mare care blochează drumul. Știți cine? Eul. E atât de mare încât el și atât de puternic încât nu vrea să se dea din cale. Dar trebuie să o facem. Nu e bine să iei cina Domnului având probleme. Nu e bine. Dar nu e bine să te abții de la cina Domnului că ai probleme. Nu e bine. E total greșit și asta. E bine să rezolvi problemele și să iei cina Domnului, să te împărtășești. Domnul să ne ajute să facem ori de câte ori trebuie lucrul acesta. Și în ocazia aceasta, El să fie împreună cu noi. Ocazia aceasta să fie o ocazie deosebită în care, încă o dată, să ne împărtășim cu viața Mântuitorului nostru, cu caracterul Mântuitorului nostru, cu El, cu Iisus Hristos. Nu doar în simbol, trebuie să o facem și în simbol, dar dincolo de simbol, El să devină o realitate în viața fiecăruia dintre noi. Și aici aș spune un trebuie cu litere mari. Trebuie ca Iisus să devină o realitate în viața fiecărui urmaș al Său, pentru că vrem să fim împreună cu El și vrem să fim împreună cu El nu doar din sabat în sabat, vrem să fim împreună cu El nu doar pe pământul acesta, în lumea aceasta, vrem să fim și aici și vrem să-L reprezentăm pe El, dar vrem să fim împreună cu El în împărăția Lui, în veșniciile nesfârșite. Și Domnul să ne ajute la aceasta, El să ne facă parte de locurile acelea pe care s-a dus să le pregătească și Domnul să ne ajute tuturor la aceasta. Amin. Haideți ca în spiritul acestor gânduri să înălțăm o rugăciune de consacrare. Cu deosebită recunoștință venim, Tată din ceruri, înaintea Ta, în numele scump al Domnului Iisus, să-ți mulțumim pentru că ai făcut din noi copiii Tăi. Îți mulțumim că ni Te-ai descoperit și ne-ai ajutat să Te acceptăm ca Mântuitor al nostru și să mergem pe calea Ta. Ajută-ne să trăim așa cum ne înveți Tu. Ne pare rău că am greșit de atâtea ori înaintea Ta. Ne pare rău că și în ocazia aceasta venim înaintea Ta cu neajunsurile noastre, ba chiar cu păcatele și greșelile noastre, pentru care Te rugăm să ne ierți Tu. Te rugăm să ne speli în sângele Mântuitorului, dar Te rugăm să ne oferi și putere
ca să trăim așa cum ne înveți Tu, să trăim cu adevărat o viață nouă, să fim tot mai plăcuți și înaintea Ta, dar și înaintea oamenilor. Te rugăm să binecuvintezi această comunitate, această biserică a Ta și în locul acesta unde ai așezat-o să faci din ea o lumină pentru oameni, să faci un loc de refugiu în casa aceasta unde oamenii să vină să se întâlnească cu Tine, iar din noi să faci îndrumători care să îi conducă pe oameni spre mântuirea Ta și spre împărăția Ta. Rămâi în continuare cu noi, ne punem la dispoziția Ta, dorim să-ți slujim Ție, să fii mai Tăi și pentru toate să fii lăudat și mărit prin Domnul Iisus în veci. Amin. Relatează Evanghelia că apoi Iisus s-a sculat de la masă, s-a dezbrăcat de hainele Lui, s-a încins cu un ștergar, a turnat apă într-un lighean și s-a apucat să spele picioarele ucenicilor. Vom trece și noi la actul umilinței, moment în care v-aș ruga și aș dori să păstrăm liniștea. Să fie o liniște deosebită și în sală aici, dar să fie o liniște deosebită și acolo unde vom face spălarea picioarelor. Vreau să vă atenționez că suntem la cina Domnului. Vreau să vă spun că nu e pauză, nu e repaus. E un act solemn, un act deosebit. Îmi pare rău că de prea multe ori actul spălării picioarelor degenerează sau a degenerat atât de mult încât are loc tot felul de discuții, tot felul de vorbe nepotrivite. După ce am făcut spălarea picioarelor, să ne retragem în sală, ne așezăm la loc și să medităm și să cugetăm la ceea ce a făcut Mântuitorul pentru noi. Haideți că începând de astăzi să transformăm și acest eveniment în ceva nou și deosebit, ca totul să fie plăcut înaintea Domnului și să-i aducă laudă, cinste și onoare. Vreți să facem așa? Vreți? Să ne ajute Domnul. Vă mulțumesc și rog pe frații diaconi și surorile diaconese să ajute la aducerea la îndeplinire a acestui act solemn. În timp ce în sală se pot cânta cântări sau poate cineva să intoneze la orgă sau muzică, cum doriți dumneavoastră. Nu-i singur Iuda vinovat, nu-i singur Iuda vinovat de sângele ce se dădu, nici mari preoți, nici Pilat, ci lumea întreagă prin păcat, și eu, și tu. Nu drumul greu spre Golgota, nici biciul când Iisus căzu, și dacă crucea grea era, povara noastră și mai grea, și eu, și tu. Nu 4 cuie l-au străpuns când el pe cruce se așternu, ci noi, cu sufletul ascuns, cu mii de patimi l-am străpuns, și eu, și tu. Nu doar bătrânii cărturari, nu doar mai mari preoți, nu. Și noi am râs cu ochi murdari, și noi suntem cei 2 tâlhari, și eu, și tu. Și nu ostașilor prin sorți cămașa albă și-o dădu, ci tuturor, dar tu n-o porți, și fără ea toți suntem morți, și eu, și tu. Nu doar în stânci sub lilieci, nu doar sub lespede zăcu, ci l-am ascuns ca pentru veci sub piatra unor forme reci, și eu, și tu. Și acum, Iisus cel condamnat, azi El te întreabă, da sau nu? Ești tu sau nu ești vinovat? Eu am spus da și am fost iertat. Eu am spus da, dar tu. Amin. Vom continua serviciul divin al Cinei Domnului, intonând cântarea 172, Mai e har și pentru mine. Vom cânta prima și ultima strofă.
În timp ce dumneavoastră veți rămâne în picioare, noi vom veni plecați pe genunchi și împreună cu fratele Vlad vom cere binecuvântarea asupra pâinii. Tatăl nostru care ești în ceruri, în numele Fiului Tău și al nostru Mântuitor Iisus Hristos, venim în aceste momente solemne de Sabat Sfânt și îți aducem închinare, laudă și mulțumire pentru felul minunat în care ne-ai păzit și ne-ai călăuzit până în momentul de față. Îți mulțumim că ai fost cu noi încă un trimestru. Îți mulțumim că am ajuns cu bine acum la acest serviciu divin al Sfintei Cine. Te rugăm să ne ierți, să ne speli de orice păcat, te rugăm să ne binecuvintezi cu Duhul Tău cel Sfânt, cu putere, cu înțelepciune de la Tine și ajută-ne să facem voia Ta. Binecuvintează adunarea noastră, binecuvintează fiecare persoană care a pășit pragul acestei case de rugăciuni. Te rugăm să ne binecuvintezi cu înțelepciune de la Tine și ajută-ne să facem alegeri bune în această viață pentru a fi fericiți aici și mântuiți în împărăția Ta. Ajută-ne să fim un exemplu bun pentru semenii noștri. Îți mulțumim pentru planul de mântuire, îți mulțumim că și noi am fost incluși în planul Tău de mântuire. Îți mulțumim pentru sângele Domnului nostru Iisus Hristos, care a curs pe lemnul crucii. Ajută-ne ca să găsim fiecare iertare și spălare de orice vină, de orice păcat. Te rugăm să binecuvintezi Tu localitatea noastră, țara noastră cu pace și liniște și sub acest timp de har pe care încă Tu îl mai acorzi în lumea noastră, Evanghelia să fie predicată și mai mulți oameni să cunoască adevărul Tău. Te rugăm acum să binecuvintezi Tu această pâine care simbolizează trupul Domnului nostru Iisus Hristos frânt pentru noi. Ajută ca, participând la acest serviciu al Sfintei Cini, noi să primim puteri fizice și spirituale pentru a merge mai departe, pentru a fi biruitori aici pe pământ și mântuiți în împărăția Ta. Aceasta este dorința noastră, ajută-ne Tu la aceasta. Dorim să vie împărăția Ta cât mai curând, dar Te rugăm să ne ajuți Tu fiecăruia să fim gata pentru aceasta. Încrezător că ne asculți și vei fi cu noi în continuare, îți mulțumim și Te lăudăm aici, dar dorim și în împărăția Ta. Amin. În timp ce va avea loc frângerea pâinii, rog întreaga asistență să rămână în picioare. Cei ce se împărtășesc rămân în picioare, iar ceilalți pot să-și ocupe locurile. Cine a crezut în ceea ce ni se vestise? Cine a cunoscut brațul Domnului? El a crescut înaintea lui ca o odraslă slabă, ca un lăstar care iese dintr-un pământ uscat. N-avea nici frumusețe, nici strălucire care să ne atragă privirile și înfățișarea lui n-avea nimic care să ne placă. Disprețuit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința, era așa de disprețuit că ți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă.
A rămas cineva neservit? Luați, mâncați, le-a zis Iisus. Acesta este trupul meu care se frânge pentru voi. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Apoi a luat un pahar și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, l-a oferit. Din nou, în timp ce dumneavoastră veți rămâne pe picioare, noi vom veni plecați pe genunchi și împreună cu fratele Nicu vom cere binecuvântarea asupra mustului. Tată bun și iubitor, cu bucurie în inimă și cu respect, ne suntem în fața Ta la această masă pentru a privi la ceea ce Tu ai făcut pentru noi prin Iisus Hristos. Tată bun, dorim să-ți mulțumim pentru tot timpul și pentru zilele pe care le-am parcurs împreună cu Harul Tău. Și în dimineața aceasta, la masa aceasta, dorim să-ți mulțumim în primul rând pentru jertfa supremă pe care ai realizat-o prin Domnul Iisus Hristos, prin care viața noastră a primit o speranță de mântuire. Dorim, Tatăl nostru, această speranță să ne călăuzească viața de credință, viața de familie și de comunitate. Acum când stă în fața noastră acest must, care este simbolul sângelui Domnului Iisus Hristos, dorim, Tatăl nostru, să îl binecuvintezi și prin ele viețile noastre. Viața Domnului Iisus Hristos să se oglindească în viața noastră și caracterul nostru să se asemene cât mai mult cu caracterul Domnului Iisus Hristos, pentru ca să avem bucuria să fim împreună și în împărăția slavei Tale. Te rugăm, Doamne, ca acest rod al viței să fie binecuvântat și prin el viața noastră. Asimilându-se în viața noastră, dorim ca și Mântuitorul nostru și jertfa sa și meritele sale să fie asimilate și în dreptul nostru să auzim cuvântul iertare. De aceea dorim să ne mărturisim păcatele și fiecare, dacă am greșit unii față de alții acum, ne cerem iertare și în fața Ta. Lasă pacea Ta în sufletele noastre, iar bucuria Ta să ne inunde viețile noastre până când ne vom întâlni la masa, la Sfânta Cină în împărăția Ta, unde prin meritele Domnului Hristos să fie adusă laudă, slavă și onoare Tatălui, Fiului și Sfântului Duh în veci. Amin. Amin. Cei ce se împărtășesc rămân în picioare, iar ceilalți pot să-și ocupe locurile. Totuși, El suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra Lui. Și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit. Dar El era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste El și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Noi rătăceam cu toții ca niște oi. Fiecare își vedea de drumul lui, dar Domnul a făcut să cadă asupra Lui nelegirea noastră a tuturora. Când a fost chinuit și asuprit, n-a deschis gura deloc, ca un miel pe care îl duci la măcelărie și ca o oaie mută înaintea celor ce o tund, n-a deschis gura. El a fost luat prin apăsare și judecată, dar cine din cei de pe vremea Lui a crezut că El fusese șters de pe pământul celor vii și lovit de moarte pentru păcatele poporului meu? Groapa Lui a fost pusă între cei răi și mormântul Lui la un loc cu cel bogat.
măcar că nu săvârșise nicio nelegiuire și nu se găsise niciun vicleșug în gura lui. Domnul a găsit cu cale să-l zdrobească prin suferință, dar după ce își va da viața ca jertfă pentru păcat, va vedea o sămânță de urmași, va trăi multe zile și lucrarea Domnului va propăși în mâinile lui. Va vedea rodul muncii sufletului lui și se va înviora. Prin cunoștința lui, robul meu cel neprihănit va pune pe mulți oameni într-o stare după voia lui Dumnezeu și va lua asupra lui povoara nelegiuirilor lor. De aceea îi voi da prada lui la un loc cu cei mari și va împărți prada cu cei puternici, pentru că s-a dat pe sine însuși la moarte și a fost pus în numărul celor fără de lege, pentru că a purtat păcatele multora și s-a rugat pentru cei vinovați. Beți toți din el, căci acesta este sângele meu, sângele legământului celui nou care se varsă pentru voi. Vă spun că de acum încolo nu voi mai bea din acest rod al viței până în ziua când îl voi bea cu voi nou în împărăția Tatălui meu. Să încheiem serviciul divin al Cinei Domnului cu imnul 370, prima și ultima strofă, Mai mult să te iubesc, vreau Domnul meu. Yeah.
Încolo, frații mei, tot ce este adevărat, tot ce este vrednic de cinste, tot ce este drept, tot ce este curat, tot ce este vrednic de iubit, tot ce este vrednic de primit, orice faptă bună și orice laudă, aceea să vă însuflețească. Luăm aminte la rugăciune. Harul Domnului Iisus Hristos, iubirea Tatălui din ceruri și părtășia Duhului Sfânt să fie cu voi toți și să vă călăuzească până în zilele veșniciei. Amin. Amin. Mulțumim Tatălui din ceruri pentru această ocazie deosebită. Îi mulțumim că am putut să fim astăzi la cina Domnului. Am putut să fim într-un nou local care cred că ați dorit de mult lucrul acesta și l-ați avut pe suflet. Și iată că astăzi s-a realizat. Pe de altă parte, mă bucur și eu că în această primă ocazie, peste așteptările mele și ca o surpriză, așa cum ziceam de dimineață, am putut să fim împreună. Mulțumim Domnului, pe de altă parte, că încă un trimestru ne-a condus, ne-a călăuzit, ne-a purtat de grijă și ne-a oferit binecuvântările Lui. Doresc ca și trimestrul care urmează, El să fie cu dumneavoastră, El să vă urmărească pașii, El să vegheze asupra lor, să vă conducă din biruință în biruință și să ne ajute să putem ajunge curând acasă în împărăția Lui. Vă doresc un sabat binecuvântat în continuare și Domnul să fie cu dumneavoastră. Amin. Dacă sunt persoane care vor să ia Sfânta Cină acasă la domiciliu, anunțați pe cei doi prezbiteri ca să se poată aduce la îndeplinire și această lucrare.